ca o piatră singură, prinsă într-un molos de pietre, neputincioasă și imobilă, moartă, dar totuși atât de vie, încât îi vine să urle și să strige de disperare. Așa mă simt. Piatra aia, înconjurată de alte mii de pietre, împreună în aceeași masă cenușie, tăcute toate, căci au rămas fără glas, tăcute, deși arde de dorința de a scoate din ele un muget măcar, imobile, deși fiecare particulă din ele urlă să danseze și să sară, să scoată din ele viermele tăcerii și al imobilizării. Aceea sunt eu. Nu știu când am ajuns în conglomeratul de pietre cenușii. Nu mi-aduc aminte când m-am lăsat prinsă de el. Probabil dormeam. Sau am fost sedată. Căci dacă eram conștientă, nu mă lăsam captivată atât de ușor. Nu puteam. Cum eu, cea vie și plină de viață, să ajung o simplă piatră în ciment? Cine m-a adus aici? O altă piatră, ce mi-a fost aproape, mai înainte de a ajunge așa. Să-i fi fost atât de aproape, încât să mă atragă după ea? Pot spune că am ajuns aici din solidaritate? Nu. Nu, pentru că asta contrazice tot ce e în mine. Cum eu n-am vrut să ajung piatră captivă în ciment, sunt sigură că nu mi-aș fi lăsat nici aproapele să ajung aici. Cu sau fără mine. Dar sunt aici deja. Mai pot face ceva? Chiar dacă știu că e lângă mine, nu mă aude și nu mă vede. Nu știe că sunt aici și nici că urlu de disperare, că vreau să ies, să scap, să evadez. Cum să ajung la el? Cum să-i spun că sunt aici, deși n-am vrut? Îmi vine să plâng, dar nici lacrimile nu pot să-și ni din piatră. Ce să fac, nu? Am rămas captiv aici, pe vecie. Dar sunt vie, trăiesc. Vreau să-mi continui povestea, căci de-abia am început-o. Hei, tu, aproapele meu, m-auzi? Mă vezi? Mă simți măcar? Eu sunt aici. Am venit pentru tine. Te-am urmat orbește în drumul tău. Ți-am spus că îți voi fi mereu alături și ți-am fost. Acum eu am nevoie să mă urmez și să fii alături de mine. Poți să faci asta? Te rog. Știu că nu mă auzi, dar ieși din piatră puțin și găsește-mă. Și hai să fugim, că nu aici ne e locul. Nu știu unde, dar în niciun caz nu în conglomeratul ăsta de pietre cenușii. Te rog.